Exact cu o lună de zile în urmă, adică în prima duminică din luna decembrie, am citit în locul acesta același capitol 3 din Evanghelia după Matei, pe care l-am citit și în această dimineață. Și am făcut-o pentru că am avut atunci în biserica noastră o slujbă de botez. Sunteți în locul acesta unii care atunci v-ați botezat. Și am considerat la vremea aceea că este cuvântul lui Dumnezeu potrivit și de folos să se citească și să se predice din el cu asemenea ocazie. L-am citit în această dimineață din nou, dragii mei, pentru că este vorba tot despre botez. Și ne aducem aminte de botezul Domnului nostru Iisus Hristos. Nu o să predic despre botezul Domnului Iisus Hristos în această dimineață, poate voi ajunge tangențial la subiectul acesta, și vreau să predic despre un alt lucru care să fie foarte practic pentru noi. Acest cuvânt al lui Dumnezeu, dragii mei, pune în atenția noastră un predicator. El se numește Ioan Botezătorul. E adevărat, e un predicator ceva mai ciudat. Era îmbrăcat, spune Sfânta Scriptură aici, cu o haină de păr de cămilă, purta un brâu de curea. Dar nu era doar ciudat prin felul în care se îmbrăca omul acesta, era un predicator mai direct, mai radical. Predicatorul care își permitea să spună celor din audiență pui de năpârci. Nu știu dacă ați acceptat noastră un asemenea predicator. Așa era el. Și culmea, deși era foarte radical și foarte direct, mulțimi mari de oameni ascultau predicile acestea și veneau să fie botezate. Ceea ce reiese foarte clar, dragii mei, din pasajul acesta pe care l-am citit, este faptul că predicarea cuvântului lui Dumnezeu împarte audiența cel puțin în două categorii. Poate sunt mai multe, dar două sunt aici în textul acesta. Când oamenii ascultă cuvântul lui Dumnezeu, sunt o categorie care îl iau în serios. Și când l-au auzit pe Ioan Botezătorul că predică pocăiți-vă căci împărăția celor este aproape, mulțimi de oameni au luat în serios predicarea aceasta, au venit la Ioan și au mărturisit păcatele și au fost botezați de el în râul Iordan. Numai că a fost o altă categorie și întotdeauna există, care n-a luat foarte în serios predicarea asta. Dar n-au vrut nici să rămână pe din afară, așa să se vadă de la distanță că ăștia sunt împotriva predicării. Și au făcut câteva gesturi religioase, dragii mei, au venit și ei să se boteze, spune Sfânta Scriptură, dar nu o făceau în serios. Ei, predicarea cuvântului lui Dumnezeu împarte oamenii în aceste două categorii, cel puțin în aceste două categorii. Dar cuvântul lui Dumnezeu în această dimineață spune că nu doar oamenii se împart în categorii, ci viața individului, a unui om, se împarte în două. Și anume, este viața de dinainte de botez și este viața de după botez. Uitați-vă, spune Sfânta Scriptură, sau spune Ioan aici așa, eu vă botez cu apă spre pocăință. Ce ați citit aici, sau ce am citit aici, frații mei, că se întâmplă înainte de botez? Sau ar trebui să se întâmple înainte de botez? Ce am spus mai înainte? Oamenii ascultau predicarea, o luau în serios, veneau la Ioan Botezătorul și își mărturiseau păcatele, adică se pocăiau de viața lor trecută și după aceea pocăința asta care a avut loc înainte o mărturiseau în apa botezului. E adevărat, frații mei? Dar zice Ioan Botezătorul, după ce vă botez eu cu apă, viața merge mai departe. Botezul în apă nu este un capăt de drum. Așa cum considerăm foarte mulți dintre noi, ne-am botezat în apă și toate sunt în regulă. Și viața intră așa într-un fel de obișnuință. Și crede cel care s-a botezat în apă că nu mai are nicio obligație față de Dumnezeu. Eventual biserica are obligații față de el. Trebuie să-i dea cina Domnului o dată pe lună, trebuie să-l căsătorească, trebuie să-i binecuvinteze copiii, trebuie să se roage când e bolnav, trebuie să-i îngroape morții și după ce s-a botezat, cea care are obligație este biserica. Oare câți gândesc în felul acesta, frații mei? Foarte mulți.
Să dea Domnul Dumnezeu să nu fim în această categorie. Dar foarte mulți gândesc în felul acesta. Dar a venit Ioan Botezătorul și a spus, nu, după ce vă botez eu cu apă, după botezul ăsta cu apă urmează altceva. Viața trebuie să meargă mai departe, dragii mei. Și în câteva minute în continuare vreau să predic în această dimineață despre viața de după botez. Că suntem în locul acesta o mulțime mare de oameni care ne-am botezat în apă la vârsta când am deliberat, am decis noi să facem lucrul acesta, nu? Ne-am pocăit și am crezut și ne-am botezat în apă. Am mărturisit pocăința noastră în apa botezului. Ei, ce urmează după botezul în apă? Credeți că este important, frații mei? Viața de după botez. Mă rog lui Dumnezeu în această dimineață să ne trezească pe toți. Și din starea de obișnuință și din starea de poate ațipire spirituală, să ne trezească Dumnezeu și să parcurgem ce e de parcurs și după botezul în apă. Dragii mei, viața de după botezul în apă înseamnă, întâi de toate, o viață de echipare spirituală. Spunea Ioan Botezătorul, eu vă botez cu apă, dar după mine vine un altul care vă va boteza cu Duhul Sfânt. Frații mei, botezați în apă de 20 de ani sau de 10 ani. S-a întâmplat asta în viața dumneavoastră, surorile mele. V-ați gândit că trebuie. V-ați gândit că viața spirituală nu se oprește la botezul în apă, ci trebuie să curgă, să se ducă spre o echipare spirituală, care înseamnă botezul cu Duhul Sfânt. Sau nu mai credem lucrul acesta? Frații mei, Domnul Iisus Hristos a intrat în apa botezului. Ioan n-a prea priceput de ce El trebuie să intre în apă. De ce trebuie să se boteze? Că în mod normal, înainte de botezul în apă, e o mărturisire de păcate, e o pocăință. N-avea nevoie Fiul lui Dumnezeu să se pocăiască, să-și mărturisească păcatele. De ce să vină El să se boteze? Dar până la urmă l-a botezat. Vă întreb, ce s-a întâmplat după botezul în apă al Domnului Iisus Hristos? Pe când ieșea din apă, zice Biblia, Duhul Sfânt al lui Dumnezeu s-a coborât în chip de porumbel peste el. Și Tatăl din cer a depus această mărturie. Acesta este Fiul meu prea iubit. Dragii mei, Iisus Hristos este Fiul lui Dumnezeu. Dar vă întreb, dintr-o altă perspectivă, mai sunteți aici oameni care să vă ziceți copii ai lui Dumnezeu? Fii ai lui Dumnezeu? Sunteți? Avem această convingere, această încredințare că suntem copii ai lui Dumnezeu și vă întreb, de unde aveți această încredințare? Duhul lui Dumnezeu mărturisește împreună cu Duhul nostru că suntem copii ai lui Dumnezeu. Și, dragii mei, după botezul în apă, Sfânta Scriptură mă învață că urmează un alt pas de echipare spirituală sau botez cu Duhul Sfânt. Aduceți-vă aminte că în ziua Cincizecimii, când Petru a început să predice umplut de puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu, mulțimi de oameni au crezut și au întrebat, ce să facem, fraților? Care a fost răspunsul lui Petru? Pocăiți-vă, le-a zis el, și fiecare dintre voi să fie botezat în numele Domnului Iisus Hristos și apoi veți primi darul Sfântului Duh. Acest apoi, dragii mei, plasează în timp, dacă vreți, experiența asta de echipare cu puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. E după botezul în apă de regulă. Eu nu vreau să spun că nu se poate întâmpla și altfel, Dumnezeu e suveran, dar de regulă este apoi. Dar oare, dragii mei, în zilele noastre mai simțim nevoia după această experiență de după botezul în apă? E nevoie sau nu e nevoie, frații mei? Sau ne-am botezat în apă și treacă meargă? E destul? Sau trebuie să stau înaintea lui Dumnezeu să spun, Doamne Dumnezeule, trebuie să fac și pasul acesta. Ioan sau Vasile sau cine știe cum îl cheamă pe păstor, m-a botezat în apă. Dar am nevoie de un botez de sus. Botezul cu Duhul Sfânt, am nevoie de el, că așa învăț din Biblie.
Nu vi se pare că e biblic ce vă spun acum, frații mei? Dar de ce trebuie Duhul ăsta Sfânt, botezul ăsta cu Duhul Sfânt? Sunt foarte multe răspunsuri. Poate că vă voi spune puține dintre ele. Când vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, mă ajută să am gândurile lui Dumnezeu în mintea mea. Știți că în această carte, în Vechiul Testament, în cartea profetului Isaia, zice Dumnezeu, gândurile mele nu-s gândurile voastre. Căile mele nu-s căile voastre. Cât e de departe cerul de pământ, răsăritul de apus, așa de departe gândurile mele de gândurile voastre. Și culmea, dragii mei, Dumnezeu din cer vine să ne spună că vrea să avem gândurile Lui. Să aveți în voi gândul acesta care era în Hristos. Dar cum să-l am? Că din firea mea pământească nu pot să-l am. Pentru că aceeași Scriptură și experiența mă învață, dragii mei, că noi oamenii firești, fără Duhul lui Dumnezeu, ne gândim la lucrurile de pe pământ. E adevărat? De aici! Ca și cum viața ar fi aici. Totul ar fi aici. N-am cum să mă gândesc la gândurile lui Dumnezeu, să am gândurile lui Dumnezeu cu o minte firească, pentru că mă gândesc aici jos. Asta Domnul Iisus Hristos în fața ucenicilor și le-a zis despre cum se vor derula evenimentele în zilele următoare. A zis el, Fiul omului va fi dat în mâine celor fără de lege. Va fi condamnat, va fi pus pe cruce. Și a zis Petru, să te ferească Dumnezeu să ți se întâmple una ca asta. Și a zis Domnul către el, înapoi a mea, Satanul. Gândurile tale nu sunt gândurile lui Dumnezeu. Sunt gânduri de ale oamenilor, chiar dacă adeseori ni se pare că suntem bine intenționați în cele spirituale. Dacă nu avem Duhul lui Dumnezeu, dragii mei, cu toată buna noastră intenție, s-ar putea să avem gânduri firești în lucrarea lui Dumnezeu. Și trebuie să vină Duhul Sfânt al lui Dumnezeu ca să ne ajute să avem gândurile lui Dumnezeu. Dar, frații mei, e nevoie de acest Duh Sfânt al lui Dumnezeu să vină în noi, să locuiască în noi. Nu doar ca să avem gândurile lui Dumnezeu, ci să avem și să simțim, dragii mei, simțămintele lui Dumnezeu. În cartea aceasta, Biblia îmi spune că trebuie să-L iubesc pe Dumnezeu cu tot ce sunt eu și să-L iubesc pe aproapele meu ca pe mine însumi. E o lege mai veche. Dar o lege mai nouă zice să iubești pe ceilalți așa cum te-a iubit pe tine Dumnezeu în Hristos. Și vreau să vă întreb, puteți să faceți lucrul acesta? Puteți? Uitați-vă, în toată sala asta, începând de aici, de la cor, de la banca de la cor până sus la ultima bancă, sunt oameni nedesăvârșiți. Și într-o zi sau în alta, nedesăvârșirea unuia va sări în ochi celuilalt. Și va vorbi cum nu-ți convine? Se va uita cum nu-ți place? Se va muta cu o bancă mai încolo când va vedea că ești pe aici? Și cartea asta îți spune că trebuie să-L iubești cum te-a iubit Hristos. Te întreb, poți? Poți? Cu firea mea pământească n-am cum. Oricât m-aș educa eu să fiu civilizat între oameni, să nu răspund pe măsură, să mă înfrânesc când firea îmi dă ghes, oricât m-aș disciplina eu să fiu civilizat. Dacă nu vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să întoarne dragostea lui Dumnezeu în inima mea, n-am cum să iubesc pe ceilalți cum m-a iubit pe mine Dumnezeu în Hristos. N-am cum! E nevoie să vină și e nevoie să însetez ca să vină, pentru ca să am gândurile lui Dumnezeu și simțămintele lui Dumnezeu. Dar e nevoie să vină, dragii mei. Și încă o dată vă spun, nu pot să vă spun această dimineață toate, dar doar câteva. E nevoie să vină. Știți de ce? Pentru ca să mă pot ruga lui Dumnezeu. E o componentă importantă în viața mea de copil al lui Dumnezeu, rugăciunea. Spuneam cu câteva zile în urmă, dragii mei, că de cele mai multe ori noi spunem rugăciuni, dar nu ne rugăm. E diferență între a spune rugăciuni și a te ruga. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați fost foarte atenți să vă analizați rugăciunea personală.
Nu să auziți pe cea din dreapta sau din stânga. Rugăciunea personală. Să vedeți cum vă rugați lui Dumnezeu. Eu am făcut lucrul acesta și m-am îngrozit odată. Și vă spun de ce. Pentru că de foarte multe ori rugăciunea mea și rugăciunea dumneavoastră intră într-un șablon. Începe la fel. Are un anumit conținut și se termină la fel. E ca o bandă de magnetofon. Nu e adevărat. Dacă îmi vine Duhul Sfânt al lui Dumnezeu să mă ajute că nu știu cum să mă rog, așa zice Biblia, ați sesizat că se schimbă rugăciunea? Ați descoperit că se schimbă? Te rogi și nu te-ai mai rugat poate niciodată și te rogi cu o inimă cum nu te-ai mai rugat de multă vreme. Pentru că a venit Duhul Sfânt al lui Dumnezeu și e nevoie de asta, frații mei. Viața de după botez este o viață de echipare spirituală. El vă va boteza cu Duhul Sfânt. Și, dragii mei, este o modă în vremea asta, și ascultați-mă chiar dacă spun mai apăsat, este o modă să ne botezăm în apă și punct. E adevărat? Ori zice Sfânta Scriptură, viața de după botez este viața de echipare spirituală cu botezul Duhul Sfânt al lui Dumnezeu. Așa e aici. Așa a fost în viața Domnului, a venit Duhul Sfânt. Așa a fost în viața celor cărora le-a predicat Petru în ziua Cincizecimii, nu, frații mei? Așa e în istoria biblică și în istoria bisericii, pentru că trebuie, dacă suntem copii ai lui Dumnezeu. În al doilea rând, viața de după botez, dragii mei, este o viață de rodire spirituală. Când ne-am botezat în apă, noi ne-am angajat să-L urmăm pe Domnul Iisus Hristos și am făcut-o public. Și zicem, de obicei în apa botezului te vede și biserica și mulțimea, te vede și cerul. Nu știu câți dintre cei care sunt acolo în apă chiar cred lucrul acesta că îi vede și cerul. Dar angajamentul acesta, dragii mei, după aceea este urmărit și de către Dumnezeu și de către oameni. Să vadă ce? Ce să vadă? Băiatul ăsta acum 2 săptămâni l-am văzut la botez și a zis că vrea să-L urmeze pe Domnul. Și l-am întâlnit nu știu unde prin oraș. Și ce ai văzut? Ce ți-a sărit în ochi? Că nu e ceea ce zice sau a zis că e. Frații mei, spunea aici Ioan Botezătorul, ascultați. Orice pom care nu face roadă bună, înseamnă că de la pom se așteaptă roadă, e adevărat? Roadă bună! Când cineva s-a angajat să-L urmeze pe Domnul Iisus Hristos, ceea ce se așteaptă este roadă. Și ce-o fi roada asta, frații mei? Simplu, nu vreau să am pretenția că dau definiția de la dicționar. Roada este acel element exterior care este rezultatul unei naturi interioare și care arată soiul, dacă vreți, sau calitatea pomului. Te uiți la roșu și știi, ăsta e măr, mai sunt și alte elemente de recunoaștere, dar fructul este principal, poate. Rodul meu este, dragii mei, elementul exterior pe care îl văd oamenii, îl văd cei din casă, îl vede Biserica lui Dumnezeu, îl văd îngerii, îl vede Dumnezeu. Rezultat al unei naturi interioare. Haideți să vă spun altfel. Rodul este, dragii mei, văzut prin faptele mele de pocăință. Alea se văd, sunt în afară. Pocăința începe undeva aici în mintea mea ca o iluminare și îmi dau seama că sunt păcătos. Cuvântul lui Dumnezeu mă convinge. Continuă undeva pe la inima mea și încep să mă plâng înaintea lui Dumnezeu sau să plâng înaintea lui Dumnezeu de toate păcatele mele, să-mi pară rău. Și merge până la elementul voință care zice, vreau să trăiesc altfel. Acest altfel înseamnă roadă a pocăinței. Spune Sfânta Scriptură în Cartea Faptele Apostolilor că în momentul în care Apostolul Pavel a început să vorbească, să dovedească din Scripturi că Iisus este Hristosul, toți se mirau și ziceau, nu este ăsta care făcea prăpăd? Acum nu mai face prăpăd. Dar de ce nu mai face prăpăd?
Pentru că i s-a schimbat natura și are altă viață, alte fapte, roada pe care toți ceilalți o văd și se miră că trăiește așa. N-ar trebui, dragii mei, noi cei care ne-am botezat în apă și am mărturisit, să continuăm viața noastră arătând roada pocăinței în viața noastră? N-ar trebui, frații mei. Dar nu-i doar roada pocăinței, este și roada slujirii noastre. Ceea ce facem pentru Dumnezeu. Începem să spunem altora, începem să le arătăm lumina, calea lui Dumnezeu. Pentru că oamenii sunt pierduți în lumea asta fără Dumnezeu. Cine să le mărturisească despre Dumnezeu? Și mă grăbesc, dragii mei, poate un singur gând să mai spun în această dimineață, în al treilea rând. Viața de după botez nu este doar o viață de echipare spirituală și de rodire spirituală. Viața de după botez este o viață de testare spirituală. Dragii mei, spunea Ioan Botezătorul, el va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Testarea de obicei se face în condiții speciale. Noi am avut impresia, poate unii dintre noi, că după ce ne-am întors la Domnul și ne-am botezat, toate lucrurile merg așa bine. Că Dumnezeu se uită la noi că suntem copii al Lui și ne binecuvintează. Și vă asigur, dragii mei, Dumnezeu din cer ne binecuvintează. Dacă ar fi să mărturisiți dumneavoastră, cei care sunteți aici, ar trebui să spuneți sincer că Dumnezeu este Cel ce ne binecuvintează. Dar viața noastră, dragii mei, de după botez este și o viață de testare. Spune Sfânta Scriptură în Vechiul Testament, chiar dacă nu e vorba despre botez, după aceste lucruri, Dumnezeu a pus la încercare pe Avram. L-a pus la test. Și vă întreb, în ce condiții ușoare? Ușoare, frații mei? A zis Dumnezeu din cer, Avrame, ia pe singurul tău fiu, pe Isaac, pe care îl iubești, și adu-l ca jertfă pe un munte pe care ți-l voi arăta eu. Și Avram a trebuit să-l ia pe fiul ăsta de care se legau toate speranțele lui, toate așteptările, și să-l pună pe altar. Ăsta a fost testul. În condiții dificile. Dragii mei, Dumnezeu, după ce ne botezăm și pornim pe drumul ăsta, aduce testul în viața noastră. Ne pune în foc. Oare ce-o fi asta? Dragii mei, uneori s-ar putea să fie opoziție din partea familiei. Nu pentru că nu vă înțelegeți de la bani, sau de la planuri de viitor, sau de unde să vă faceți concediu. Nu, frații mei! Probleme sau opoziție din pricina lui Dumnezeu. Spunea Domnul Iisus Hristos că 3 vor fi împotriva 2 și 2 vor fi împotriva 3 în aceeași casă. Din ce cauză, frații mei? Din pricina numelui Lui, da? E focul în care trebuie să stai pentru o vreme. Ai un soț necredincios. Nu ți-e ușor. Vrei să mergi la biserică și el vrea să meargă în altă parte. Vrei să te rogi și el tocmai atunci a venit beat acasă. Nu e ușor. Asta e viața, e focul în care trebuie să treci. Să iasă în evidență caracterul și viața de creștin. S-ar putea alteori, dragii mei, să fie bătaie de joc la școală sau la serviciu. Noi trăim într-o lume poate mai civilizată, zicem noi, și nu se întâmplă asta. Dar câți n-ați fost ironizați pentru ceea ce sunteți? Sau dacă n-ați fost ironizați, ați fost excluși din cercul respectiv. Și când s-au discutat anumite subiecte, s-au retras. S-ar putea ca focul ăsta, dragii mei, să fie anumite pierderi în viață. Și să nu știi de ce tocmai acum ai pierdut în viață. Ca să se arate în pierderile acelea cum te comporți, ca un om firesc sau ca un copil al lui Dumnezeu. Spune Sfânta Scriptură despre Iov care a pierdut tot și a pierdut copiii. Dragii mei, era asta un test sau nu era test? Și se uita diavolul la el, se uita Dumnezeu, se uitau îngerii. Cum reacționează? Și a sfârșit haina. Și a tuns capul. Și s-a aruncat cu fața la pământ și s-a închinat lui Dumnezeu în mijlocul unor pierderi uriașe.
Domnul a dat, Domnul a luat. Fie numele Domnului binecuvântat. S-ar putea să ai pierderi. Să te întrebi de ce. Să se vadă cum acționezi în vremea pierderilor. Ca un pocăit sau ca un nepocăit. Ca unul care șticăle de la Dumnezeu vine și Dumnezeu poate să ia, sau ca unul care zice, eu le-am câștigat și a fost greșeala mea că le-am pierdut. Dar s-ar putea ca focul ăsta să fie anumite suferințe și boli. Eu știu că boala și suferința este o normalitate, e ceva tot prezent pe planeta Pământ, dar s-ar putea unele să fie foc, testare. Uitați-vă, vă duc la același Iov. Știți că Iov a fost bolnav? E greu să spun ce diagnostic a avut. Avea o bubă, zice Biblia, din creștetul capului până în tălpile picioarelor. Și se chinuia tare mult. Vă întreb, era un test sau nu era un test? Cum te porți când ești bolnav? Vedeți că este diferență între cum se comportă un copil al lui Dumnezeu, care are în el puterea Duhului Sfânt, și unul care nu are niciun Dumnezeu. E diferență, frații mei, sau nu e diferență? Ar trebui să fie diferență. Când a fost lovit Iov cu boala asta teribilă, zice Biblia, a reacționat așa. Cum primim de la Dumnezeu binele și să nu primim și răul? Avem tăria să spunem asta când trecem prin boli și suferințe? Nu când ne doare capul. Nu. Și luăm o pastilă și le-a trecut durerea de cap. Boală teribilă, care te îngrozește pe tine și pe cei de aproape și pe cei care aud. În boala asta ai tăria să te comporți ca un creștin. E o perioadă de foc. E testare perioada aceea. Și să stai înaintea lui Dumnezeu să zici cum primesc de la Dumnezeu binele, să nu primesc și răul. Și vreau să vă spun, dragii mei, testarea de după botezul în apă, testarea asta copilului Dumnezeu, ar trebui privită ca o normalitate. Ca ceva ce așa trebuie să se petreacă. A scris Apostolul Petru în prima epistolă, la capitolul 4, așa: Prea iubiților, să nu vă mirați de încercarea de foc din mijlocul vostru care a dat peste voi, ca de ceva ciudat care a dat peste voi. De obicei te miri de ceva care nu e obișnuit. Ceva ciudat e ceva ce nu e obișnuit. Ei, zice Petru, frații mei, să nu vă uitați la încercarea de foc care a dat peste voi ca la ceva ciudat. Nu, e o normalitate. Așa se petrece cu copilul lui Dumnezeu. E testat. E pus în foc. Când a stat Domnul Iisus Hristos, au stat în fața Domnului Iisus Hristos cei doi fii al lui Zebedei și au cerut să stea unul la dreapta și altul la stânga. A zis Domnul, da, veți putea voi bea paharul pe care am să-l beau eu și veți putea voi să fiți botezați cu botezul cu care o să fiu botezat eu. Vorbea Domnul de botezul ăsta al suferinței. Și au zis foarte, foarte voinici, foarte viteși, vom putea. Și a zis Domnul, este adevărat că veți bea paharul și veți fi botezați cu botezul ăsta. E adevărat, așa va fi. Pentru că asta e normalitatea. Veți bea paharul și veți fi botezați cu botezul ăsta. Pentru că viața de creștin este o viață de testare. E o normalitate. Testarea asta ar trebui privită nu doar ca o normalitate, dragii mei, ci ar trebui privită ca o situație în care iese în evidență calitatea noastră. Domnul se uită la creștini sau după creștini de calitate. Nu creștini de duminică. Nu creștini de fațadă. Nu oameni ca și ăștia care se duceau să se boteze, să-i vadă lumea. Creștini de calitate. Ori, frații mei, unde se vede calitatea? În ziua când te-ai botezat și ții brațul plin de flori? Și te apreciază și părinții, și biserica, și corul, și toți. Ce bine ai făcut că te-ai botezat. Sau când ești pus în cuptor? Când se vede calitatea? În foc se vede calitatea. Pentru că acolo, în foc,
reacțiile noastre arată cine suntem noi. Zicea Dumnezeu despre poporul lui, spunea în Vechiul Testament într-unul dintre profeți, te-am pus în cuptor și nu te-am găsit argint. Nu te-am găsit de calitate. Și mi-am zis, Doamne, m-ai pus în cuptor uneori, sau i-ai pus pe ai mei, sau pe cei din biserică în cuptor. Oare cum ai găsit biserica asta când ai pus-o în cuptor? Cum ne-ai găsit pe noi de aici, bărbați și femei, bătrâni și tineri, când ne-ai pus în cuptor și ne-ai testat, Doamne, cum ne-ai găsit? Testarea nu este doar o normalitate, nu este doar ceva care scoate în evidență calitatea. Testarea este, dragii mei, o perioadă de curățire. Știți ce înseamnă curățirea asta? Este perioada în care te lași de lucruri de care nu te-ai lăsat când ți-a mers bine. Spuneți dumneavoastră care ați fost în cuptor uneori, dacă nu v-ați lăsat de rele de care nu v-ați lăsat când v-a mers bine. Spuneți! În Zaharia, capitolul 13, mi se pare versetul 9, spune acolo despre popor că va fi împărțit în 3. 2/3 vor fi date la nimicire. Și 1/3 din popor va fi pusă în cuptor, ca să fie încercată sau curățită cum se curățește argintul, lămurită cum se lămurește aurul. Și 1/3 asta din popor care e pusă în cuptor ca să fie curățită, spune Sfânta Scriptură, dintr-o dată începe să se roage lui Dumnezeu. Nu știu cât timp nu s-a rugat lui Dumnezeu. Dar când e pusă în cuptor, 1/3 asta începe să se roage lui Dumnezeu. Frații mei, s-ar putea să nu avem timp de Biblie, să nu avem timp de rugăciune. S-ar putea să nu avem timp de părtășie cu biserica. S-ar putea să avem prioritățile date peste cap. Mai întâi de toate să ne fie, nu știu, afacerile sau planurile noastre. Când ne pune Dumnezeu în cuptor, avem chef de rugăciune. Vrem să citim mult în Biblie. Abia așteptăm să aflăm unde sunt frați la rugăciune, să ne ducem. Nu ne mai interesează așa de mult lucrurile astea, ne interesează împărăția lui Dumnezeu. Se întâmplă asta sau nu se întâmplă, frații mei? E curățirea pe care ne-o face testarea lui Dumnezeu, focul în care ne pune Dumnezeu. Vă rog Dumnezeu să ne binecuvinteze. Mă opresc aici să avem timp să facem și împărtășirea cu trupul sângele Domnului. Viața noastră nu este o viață care merge până la botezul în apă și gata. După botezul în apă trebuie să urmeze neapărat, luați-o în serios, frații mei, echiparea cu puterea Duhului Sfânt al lui Dumnezeu. Dacă Domnul Iisus Hristos a avut experiența asta și după aceea a zis, Duhul Domnului este peste mine că m-a uns să fac asta, cu cât mai mult am eu nevoie de asta și dumneavoastră, frații mei. Viața de după botez este o viață în care trebuie să vadă în noi roadele pocăinței și a slujirii pentru Dumnezeu. Și când vine testarea după botezul în apă, trebuie să fim de calitate, să ducem roadă bună, dragii mei, să se vadă că suntem creștini, că depunem mărturie pentru Dumnezeu și dacă e să ne curățească în focul acesta, să o facă Dumnezeu să strălucim ca aurul. Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin.